Bine v-am regăsit! Duminică cerul va fi noros acompaniat de averse. În Reghin și Târgu Mureș se vor înregistra 15 grade Celsius. Potrivit meteorologilor, în județul Mureș vor fi norori accentuate și posibile precipitații. Pentru Sighișoara și Sovata sunt prognozate 15 grade, iar pentru Iernut și Luduș 16. Atât în Stâncen cât și în Batur sunt estimate 11 grade Celsius. În afara județului nostru va fi vreme mohorâtă acompaniată de averse. În Cluj-Napoca, mercurul din termometre va atinge valoarea de 15 grade, în timp ce la Sibiu sunt estimate 16. Atât în Bistrița cât și în Alba Iulia se vor înregistra 17 grade Celsius. La Brașov va fi vreme închisă și 12 grade. În capitală, soarele apare printre nori și în aceste condiții sunt prognozate 18 grade Celsius. Duminică noaptea cerul va fi noros. În Reghin și Târgu Mureș sunt estimate 3 grade. Pe parcursul zilei de luni vom avea parte de vreme frumoasă. Termometrele vor indica pentru Reghin și Târgu Mureș valoarea de 15 grade Celsius. Doamnelor și domnilor, jurnalul de vreme se încheie aici. Sunt Ionuț Cioloca, vă mulțumesc pentru atenție. La revedere!